Abia din această lună a intrat în vigoare o lege emisă în anul 2022 care prevede că românii care prestează servicii casnice în gospodăria unei familii ori a unei persoane singure vor putea beneficia de etichete pentru munca depusă. Contraprestația pentru serviciile furnizate va fi efectuată de către beneficiar prin intermediul tichetelor speciale, însă atât beneficiarul de servicii cât și prestatorul casnic trebuie să îndeplinească unele condiții. Prestatorul casnic poate oferi o serie de servicii, de exemplu curățenie, igienizare, spălatul sau călcatul rufelor, servicii de croitorie, servicii de preparare a hranei, servicii de îngrijire corporală, hrănire, supraveghere a beneficiarului casnic, ocazional chiar și profesia de bonă. Prestarea serviciilor la domiciliu pentru un beneficiar nu poate depăși 12 ore pe zi. Pentru furnizorii de servicii la domiciliu cu vârste cuprinse între 16 și 18 ani, durata zilnică este limitată la 6 ore, iar prestatorul casnic nu poate fi un membru al familiei beneficiarului casnic. Valoarea nominală a unui tichet de activități casnice este de 15 lei. Poate fi actualizată anual. Tichetele nu sunt transferabile, nu pot fi folosite pentru achiziționarea altor bunuri și servicii, pot fi utilizate exclusiv de către prestatorul casnic ale cărui date sunt completate pe acestea, pot fi preschimbate în bani de către prestatorul casnic în maximum 12 luni de la data primirii acestora. În plus, beneficiarul de servicii casnice poate achiziționa tichetele de activități casnice de la oricare dintre agențiile pentru ocuparea forței de muncă județene, de la serviciile poștale sau de pe platforma electronică de evidență a desfășurării activităților casnice.